Salut! Astăzi învățăm câteva variante alternative în care putem lua acordul de mi bemol major. Pentru varianta standard, clic pe linkul de mai sus. Deci, în afară de această variantă, în poziția întâia, putem lua acordul de mi bemol major și astfel. Punem un bare mic, de fapt mediu, un bare mediu, în poziția a treia cu degetul 1, degetul 2, coarda a doua, poziția a patra, degetul 3, coarda a patra, poziția a cincea și degetul 4, coarda a cincea, poziția a șasea. Tragem de la coarda a cincea în jos. Mergând și mai sus pe grif, avem o altă posibilitate de a cânta mi bemol major, astfel. Bare în poziția a șasea, iar degetele 2, 3 și 4, unul sub altul, în poziția a opta. Ciupim primele 5 corzi. În fine, o poziție mai ușoară puțin, cu un bare mic în poziția a opta și degetul 4 în poziția a 11. Putem trage de primele 3 corzi doar. Dacă apăsăm pe 4 corzi, este tot un acord de mi bemol major, însă nota din bas nu mai este mi bemol, treapta întâia, ci este nota si bemol, treapta a cincea. Deci, practic, acesta este mi bemol major cu si bemol în bas. Așadar, am descoperit împreună, pe lângă varianta de bază, încă două posibilități de a cânta acordul de mi bemol major, chiar 3.